Hei, salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi vă voi prezenta slime. Da, slime foarte căcăcios. Doamne, ce zic? E foarte ciudat. Cade slime-ul. Ce are ăsta? Scoandrei. Ce poate să strângi? De ce? Dar nu te auzi nimeni. Așa. Dar oricum ți s-a văzut un pic din tricou. Deci să da seama. Bă! Asta dă în mine cu pachetul de cărți dar l-am nimerit fix în picior. Nu da! Nu da! Oh my god, e bună. Da, bine că a plecat, că... Câde slime-ul! Câde... Black. Andrei! Stai să vedem ce face. Dacă nu te prenai! Bă, dar nu, ce ți-am făcut? Dar nu ți-am făcut, nu trage. Deci nu trage, că ți-ară fața. Nu trage că ți-ară fața. Nu trage că o pățești. Deci dacă trage, o pățești, să știi. Băi, deci dacă trage, zic eu că o pățești. Dacă o să mă atingi, vezi că acum ți-ară fața. Pam, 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 pam. Atunci potolește-te. Poți să vii sus, că oricum nu te arăt la lume. Ok, dar nu o să te arăt. O să am lângă mine. De acum copilul meu, ama mea, pinionul tău, bine până pila ta. Din cauza lui Andrei. Dacă o să... Nu trage! Nu trage, că nu te filmez. Acum am zis, mă, de o săptămână și ceva nu m-ați văzut. Dar nu mă întrebați, ce faci cu mine? Cum e? Nu. Nu trebuie să și că de aici termin mie dor și povestesc toată ziua, care nici nu mă întreabă. Și pe tine te-am întrebat, să știi, Luca. Și pe tine te-am întrebat ieri, când am vorbit cu Ani. Ia mă, Luca, Dar voi niciunul nu mă întrebați, nimic. că asta e... Da, așa. Așa. Uite și fac lătită. Da. Mă, până aici ai venit. Gata, ai full. Câteva... Nu, dacă... Gata, lăsăm toamnă de tine. Și da, cam acesta a fost cu acest vlog. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share, subscribe. Să vă abonați, normal. Pa!